Let's get ready to rumble! Salutare tuturor! Încă o săptămână, încă un whisky review. Sunt Dan, având lângă mine un Balvenie Double Wood de 17 ani, gata să-i analizez mirosul, gustul și să-i dau o notă. Fantastic! Așa că să nu mai pierdem timpul și pur și simplu să trecem la whisky-ul nostru de astăzi. Balvenie este o distilerie foarte cunoscută situată în Speyside, Dufftown, Scoția, deținută de William Grant & Sons. Denumirea Balvenie înseamnă Village of Luck sau Satul Norocului, iar distileria are propria fermă, podele de malțificare, izvor local, fierărie, dogărie și toate departamentele obișnuite ale unei distilerii complete. Și s-ar putea să fiți deja la curent cu acest lucru, dar dacă nu sunteți și sunteți un fan al acestui Balvenie de 17 ani, am să vă dau o veste tristă. Anunțul a picat în timpul unei întâlniri virtuale numită Spirit of Speyside din acest an, echipa Balvenie explicând că Double Wood de 17 ani va fi scos din continuitate. Încă se găsește acolo, prețul crește, dar în curând va dispărea de pe rafturi, fiind înlocuit de o altă expresie. A fost lansat în anul 2012 și, la fel ca faimoasa expresie de 12 ani, acest Balvenie a fost maturat în două tipuri de butoaie. Diferența esențială între cele două fiind faptul că acestuia i s-au acordat încă 5 ani în plus de maturare în butoaie. Această maturare consecutivă în două tipuri diferite de butoaie este un proces adesea denumit finalizare în diferite tipuri de butoaie. Nimic nou în zilele noastre. Această tehnică se aplică gamei The Balvenie Double Wood, whisky-ul fiind maturat mai întâi în butoaie de stejar american, înainte de a fi transferat în butoaie de sherry din stejar european. Iată-l într-o sticlă de 700 de ml, îmbutiliat la 43% volum alcoolic, este filtrat la rece și are adăugat caramel pentru culoare. Sticla vine în această cutie de prezentare. Da? Și aici în pahar am, bineînțeles, Balvenie Double Wood de 17 ani, Single Malt Scotch Whisky, proaspăt turnat din această sticlă de 50 de ml, care provine inițial dintr-un pachet de 3 mini sticle de Balvenie 12, 14 și 17 ani. Culoarea este destul de închisă, maronie, este limpede, totul datorită filtrării la rece și caramelului adăugat. La miros, când îl mirosiți pentru prima dată, proaspăt turnat, chiar și la 43% volum alcoolic, mirosul este destul de puternic, dar alcoolul se așează după aproximativ 15 minute de odihnă. Toate notele clasice de sherry sunt aici și o prospețime plăcută se dezvoltă în pahar. Foarte dulce, unele elemente tropicale, mango copt, ananas și un buchet de banane. Foarte fructat și parfumat, vanilie, puțin scorțișoară și ceva stejar în spate, dar foarte discret. Este un miros minunat, dezvoltând straturi peste straturi de sherry, fructe și prospețime. Dar să trecem la gust.
Pentru început este mai puțin fructat, dar mai picant. Iar din cauza volumului alcoolic de 43%, este prea ușor de băut. Ușoare și dulci, acele fructe tropicale anunțate de miros sunt încă aici, dar nu la fel de puternice. Are mai multă vanilie și ceva stejar, miere, plăcintă cu mere și taninuri. Și apoi niște stafide, nuci, migdale, dar într-o dezvoltare scurtă. Per ansamblu, mirosul este mult mai bun decât gustul și comparativ cu expresia de 12 ani, nu este deloc la un nivel mai ridicat. Finalul este foarte scurt, poate ceva nuci pe final, dar se duce mult prea ușor, ceea ce nu-mi place și nu mă aștept la asta de la un whisky bun. Și asta este dezamăgitor, deoarece mirosul a fost foarte bun. Ca notă îi voi da 8,5 din 10. Ca să fiu sincer cu voi, mă așteptam ca acest 17 ani să fie ca un Balvenie de 12 ani pe steroizi. Dar nu este cu adevărat. Acest single malt de 17 ani este doar un număr pe sticlă. Se simte minunat la miros, dar gustul nu se ridică la nivelul așteptărilor. Și am cumpărat această sticlă cu ceva timp în urmă, pe când prețul era încă decent, aproximativ 60 de lire sterline, cred. Dar acum, pentru că acest Balvenie Double Wood de 17 ani a fost scos din producție, prețul este ridicol, în jur de 115 lire sterline pe sticlă și crește încet, dar sigur. Sfatul meu, nu vă risipiți banii pe el și mergeți pe cel de 12 ani sau pe cel de 14 ani, care va fi revizuit aici în curând. Nimeni nu-i va duce dorul, dar hei, ce știu eu, este doar părerea mea. Așadar, încă o săptămână dusă, un nou review făcut și terminat. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați fost aici și până data viitoare, slangeva!